Dragile mele, astăzi am să vă arăt o cremă pe care eu deja o folosesc de ceva vreme. Am fost foarte curioasă să văd ce efect are și trebuie să vă recunosc că este extraordinar de bună. Tocmai de aceea vă recomand și vouă. Este Cheida Skin, așa se numește. O cremă care, sinceră să fiu, pe mine m-a surprins într-un mod extraordinar de plăcut. Nu mă așteptam niciodată să fie atât de bună și cu o textură atât de faină. În sensul în care intră foarte repede în piele. O să vă fac un test aici pe mână ca să vedeți ce și cum. Imediat intră în piele. Îți lasă tenul extrem de frumos și luminos și mai mult decât atât conține niște ingrediente foarte tari, retinol, vitamina E, peptide, acid hialuronic, căci ce credeți, este recomandat să o folosim după 20 de ani. Dacă aveți probleme cu ridurile, fiți convinși că vă va ajuta această cremă și vorba aceea, este mai bine să previi decât să tratezi. Da, v-am spus, nu cred că am folosit vreodată o cremă atât de bună de care să fiu atât de mulțumită. Tocmai de aceea am zis să vă recomand și vouă. Cheida Skin.